să vorbim despre Japonia, o țară minunată supranumită Țara Soarelui Răsare, un arhipelag compus din numai puțin de 6853 de insule, ce combină istoria cu progresele futuriste și reușește să rămână conectată la tradiții vechi din vremuri de mult apuse. Toate acestea în timp ce și-a construit un renume pe piața tehnologică și a devenit renumită pentru crearea unora dintre cele mai importante branduri de electronice. Dar haideți să vedem împreună 10 lucruri grozave pentru care Japonia este cunoscută. Tokyo este orașul cu cea mai mare populație din lume. Mega-orașul Tokyo are o populație estimată la 38,14 milioane de oameni, ceea ce îl face cel mai populat oraș de pe glob. Capitala Japoniei este renumită pentru ultimele tendințe în materie de modă, monumente iconice precum statuile Hakiko și Gundam, zgârie nori precum Tokyo Skytree și paradisuri tehnologice futuriste precum Odaiba și Akihabara. În plus, nu vom găsi nicăieri în lume o frenezie asemănătoare Shibuya Scramble Crossing, locul unde mii de oameni traversează cea mai aglomerată intersecție din lume fără a se ciocni unul de celălalt. Dar pe lângă locurile extra-aglomerate, Tokyo are de asemenea o mulțime de grădini superbe, cum ar fi Parcul Yoyogi și Parcul Ueno, plus câteva monumente sacre precum Meiji Shrine și Senzoji Temple. Nu știu ce părere aveți voi, dar pentru mine a devenit unul dintre orașele pe care îmi doresc musai să le vizitez. Cireșii. Japonia este renumită pentru superbii pomi de cireș, pe care sunt sigură că i-ați văzut în multe poze pe Instagram. Florile sale de sakura, a căror frumusețe trecătoare este pentru japonezi un simbol al schimbării anotimpurilor și a naturii efemere a vieții, atrag primăvara o grămadă de vizitatori. Așezarea sub florile de cireș pentru un picnic este o distracție, un obicei, cât și o tradiție veche pentru japonezi. Adesea veți vedea mulțimi care se adună în locurile în care florile înfloresc din abundență și dacă bate puțin vântul va fi ca și cum o ploaie de flori de cireș se așterne pretutindeni. Imaginile sunt de-a dreptul încântătoare. Bucătăria japoneză. Știați că Japonia are mai multe restaurante cu stele Michelin decât Franța? De la restaurantele ramen, la benzile transportatoare de sushi, la restaurantele conduse de roboți, Japonia are multe modalități creative de a servi cina, precum și multe feluri de mâncare mega gustoase. Cel mai faimos fel de mâncare este, bineînțeles, sushi. Dar dincolo de acesta, Japonia este cunoscută pentru o gamă largă de delicii gastronomice, cum ar fi mâncărurile de tăiței, bolurile de orez cu tempura de creveți prăjiți și katsudon de porc, frigărui de yakitori la grătar, care se potrivesc bine cu o ceașcă de sake, și deserturi precum mochi și taiyaki, care sunt exact cantitatea potrivită de dulce necesară unei persoane, fiind un lucru știut faptul că japonezii sunt foarte atenți la cantități. Și ca fun fact, dacă mergeți în Japonia și vă comandați o porție de supă ramen, amintiți-vă să vă tăiați zgomotos tăiței pentru a vă arăta în acest fel aprecierea față de bucătar. Ceaiul verde și matcha. Japonia este cunoscută pentru cultura sa iubitoare de ceai și băuturi sănătoase, mai ales când vine vorba de ceai verde sau matcha. Bogat în antioxidanți, ceaiul verde este cel mai popular tip de ceai din Japonia și este consumat în întreaga lume, occidentalii folosindu-l cel mai des în timpul regimurilor alimentare sau de detoxifiere. Iar în timpul ceremoniilor de ceai, pentru că da, japonezii au acest gen de ceremonii, ceaiul verde sub formă de pudră este preparat în mod tradițional într-o sală de ceai cu podea tatami. Samurai. Cu siguranță ați vizionat o grămadă de filme cu samurai, dar v-ați întrebat vreodată despre istoria acestora? În perioada Heian, din 794 până în 1185, Japonia a fost împărțită în regate independente, care luptau între ele. Pentru a-și proteja teritoriile, feudalii japonezi au cerut bărbați puternici și iscusiți pentru apărare și astfel a apărut clasa de războinici numiți samurai. Legendari pentru curajul și abilitățile excepționale de pe câmpul de luptă, samuraii din Japonia au urmat un cod strict de onoare. Modul de a fi și de a lupta al acestora este foarte important în cultura pop japoneză, inspirând serii de animații precum Rurouni Kenshin și Samurai Champloo, filme japoneze clasice precum Ran și Tronul Sângelui și, bineînțeles, filme produse la Hollywood, precum Ultimul Samurai.
Sumo Wrestling. Mulți istorici sunt de părere că lupta denumită sumo a început ca un ritual antic Shinto. În zilele noastre, este sportul național al Japoniei. Puterea fizică joacă un rol important în acest sport faimos, în care un luptător profesionist de sumo trebuie să-și forțeze adversarul să iasă din ring sau să-l facă să atingă podeaua cu o parte a corpului alta decât talpa picioarelor. Sumo este considerat un Jendai Budo, care se referă la artele marțiale japoneze moderne, dar sportul are o istorie de mai multe secole. Multe tradiții antice au fost păstrate când vine vorba de acest sport și chiar și astăzi el include multe elemente rituale din Shinto, cum ar fi utilizarea purificării cu sare. Viața de luptător de sumo este foarte restricționată, cu reguli reglementate de Asociația Japoneză de Sumo. Majorității luptătorilor de sumo li se cere să trăiască în tabere comunale de antrenament, cunoscute în japoneză sub numele de Heiya, unde toate aspectele vieții lor de zi cu zi, de la mese până la îmbrăcăminte, sunt dictate de o tradiție strictă. Deci nu este chiar ușor să fii un sumo wrestling, așa că nu e de mirare că în ultimul timp acest sport are din ce în ce mai puțini adepți. Karaoke. Nu știu dacă știați sau nu, dar trebuie să mulțumim japonezilor pentru karaoke. Inventat de un baterist japonez numit Daisuke Inoue în anii 1970, aparatul de karaoke a început ca o modalitate prin care oamenii să cânte singuri la cluburile sau petrecerile de unde lipsesc cântăreții. De-a lungul anilor a evoluat într-o formă populară de divertisment muzical live. Kara înseamnă gol în japoneză, în timp ce oke este versiunea prescurtată a cuvântului oke sutora, care se traduce prin orchestră. Împreună înseamnă deci orchestră goală, adică exact mecanismul unui karaoke, un instrumental ce se aude în timp ce pe un ecran rulează versurile care nu sunt interpretate de orchestră, ci de persoana care urmează să cânte la karaoke. Mașinile japoneze. Japonezii conduc industria auto la nivel global încă din anii 1960, așa că nu aveam cum să nu menționez mașinile japoneze în topul de astăzi. Toyota, Mitsubishi, Nissan, Mazda, Honda și Subaru sunt unele dintre cele mai renumite mărci auto din lume, producătorii japonezi de automobile fiind cunoscuți pentru producerea celor mai durabile și fiabile mașini din lume la prețuri accesibile. Gadgeturile și electronicele. V-ați întrebat de unde vin cele mai noi tendințe în tehnologie și produsele electronice de cea mai bună calitate? Ei bine, din Japonia. Această țară este cunoscută pentru produsele electrocasnice și aici își iau proveniența branduri pe care majoritatea dintre noi le avem în casă și care ne fac viața mai ușoară, cum ar fi Sony, Panasonic, Nikon, Canon și Nintendo, care sunt doar câteva exemple. Așa că dacă ajungeți prin Japonia, nu uitați să mergeți în faimosul cartier Akihabara din Tokyo, poreclit Electric City. Și pe bună dreptate, pentru că aici veți găsi o gamă amețitoare de camere, jocuri video, computere, electrocasnice, jucării și tot felul de gadgeturi futuriste. Animațiile japoneze. Nu putem ignora una dintre cele mai mari contribuții ale Japoniei la divertismentul global, și anume animele și manga. Anime este un termen care descrie animația japoneză, iar manga se referă la benzi desenate japoneze sau povești grafice. Sunt sigură că țineți minte era clasică de animații japoneze a anilor 90, cum ar fi Sailor Moon, Cowboy Bebop, Slam Dunk și Neon Genesis, sau Pokémon, Yu-Gi-Oh! Și Mobile Suit Gundam, care au fost atât de urmărite și apreciate încât au lansat francize.